Nu și, mergem joi la o bere? Joi? E data de 15 ianuarie? Da, perfect, nu? Scuze, dar eu m-am înscris la un webinar. Web ce? Numai nu zic că e despre relații, emoții. Da. Și gata? Te feminizezi? Nu. Dedic timp ca să trăiesc o viață integră, dar nu doar masculinitatea. Doar știi că doar fetele merg la așa ceva. Nu. Tu de câte ori ai dat în bară? Cu fetele, cu părinții, chiar și data trecută la bere te-ai certat cu Jora și până în ziua de azi voi nu vorbiți. Și ce propui acum? Îți propun să vii la mine, să participăm la webinar, să luăm câte o bere și după webinar să deschidem berea și să discutăm despre ce am aflat nou.